ziua tuturor! Plecăciune la preasfinția voastră! Ioan Selejan, arhiepiscopul Timișoarei și Mitropolitul Banatului. Doamne ajută, Părinte Vicar Cornel Popescu, prezența excelențelor voastre în onorează. O salut de asemenea cu respect și pe doamna europarlamentar Maria Grafini, din Așeghi. Distinși auditori, vă mulțumim că sunteți astăzi cu noi la această întâlnire de suflet, dar deopotrivă și de simțire românească, prin care aducem un omagiu, în același timp și un elogiu, revoluționarului erou de la 1848-1849, Avram Iancu, de la cărui naștere se împlinesc 200 de ani. Documentându-mă pentru acest moment, în ultimele zile am citit mult despre respectiva epocă și am apreciat osteneala condeilor care au lăsat în urmă multă, multă cerneală, dar de nuanțe diferite și culori diferite pentru portretizarea lui Avram Iancu. În acest context, din toate aceste glăsuri, cel mai curat în sensul de adevăr și verticalitate este, în opinia mea, textul academicianului Ioan Aurel Pop, președintele Academiei Române, pe care, cu voia domniei voastre, am să-l dau, am să-l dau citire. Deci, citeți. Avram Iancu a rămas în memoria colectivă a țăranilor români din Ardeal, drept creișorul sau craiul munților. În urmă cu mai bine de un secol și jumătate, rătăcea prin munții Apuseni, supărat, pe împăratul care nu-și ținuse făgăduiala față de națiunea română din Ardeal. La 24 de ani, voia libertate pentru toate națiunile asuprite de Imperiul Habsburg. În același timp, și-a câștigat din partea românilor rangul acesta unic pe care nu l-a mai dobândit nimeni, de crai al munților. A vrut să elibereze Transilvania și să organizeze ca țara românească cu drepturi legale pentru români și pentru minoritățile etnice. Cuibul lui a fost întruchipat de munții Apuseni, de aceea s-a numit Craiul Munților, era locul său de baștină, unde a organizat armata revoluționară românească, formată pe modelul Imperiului Roman. Faptele lui Iancu, îndreptate spre binele națiunii, i-au adus faima aceasta de crai și de crăișor, adică de rege al românilor. Vorbea puțin și acționa mult. Se spune că forma lui preferată era Nohai. El și compatrioții lui au elaborat planul de dezvoltare al Transilvaniei ca parte a democrației europene în cadrul României viitoare. Planul acesta s-a pus în practică între 1848 și 1819, când națiunea română și-a luat soarta în propriile mâini ca să poată construi România. Am încheiat citatul. Vă propun așadar, distinși oaspeți, astăzi, o călătorie în spațiul acelei fervinți epoci, de la mijlocul secolului al XIX-lea, călăuze fiind une personalități de marcă ale științei și culturii românești. Îngăduiți-mi așadar în prezent. Îi spun bun venit, cu respectul cuvenit și prețuirea cuvenită, domnului academician Ioan Bolovan. Bine ați venit, domnule academician. Ne mai este parte în această călătorie științifică vicepreședintele Societății de Științe Istorice din România, profesorul dr. Dumitru Tomoni.
Îl salutăm cu aceeași prețuire pe domnul academician Comun Otiman, președintele de onoare al filialei Timișoara. De asemenea, le spun bun venit tuturor academicienilor din filiala Timișoara Academiei. Campăleuna, domnul academician Dan Dubină, președintele filialei Timișoara. Mulțumindu-vă, domnule academician, pentru sprijin și implicarea efectivă în organizarea acestei manifestări, vă invit la microfon pentru a ne adresa cuvântul de încredinare. S-a născut, sigur, în 1904, deci trebuie să înțeleg 200 de ani. Nu se știe, nu se știe bine, să spunem, în ce zi. Se pare că a fost în vremea, să spunem, și reșelor. Deci ar fi undeva iulie, sfârșit de iunie, început de august. A copilărit la Pudra de Sus, în sat, în poliția Husei, în granița Alpei. Potrivit istoricilor, Apaneam, cu viitorul lider militar moților, provenea dintr-o familie înstărită de moți. Tatăl său, fiind pădurar și apoi și domeniul, iar punctul său, bunicul său, preot. Bunicul creșorului munților, Gheorghe Ian, a fost preot ortodox și a luat parte la prescoala lui Horea în anul 1784. Se spune, unii spun, nu este și așa datat științific, că, deci, Gheorghe Iancu ar fi fost rudă cu Horea, ceea ce înseamnă că Avram Iancu ar fi un strănepot, să spunem, al lui Horea. Cum spuneam, se spune, dar nu este demonstrat. A avut o viață frământată, eroică, parte, care a lăsat o imagine nemuritoare la amintirea morților, a românilor. Și o să încerc, zicem, să arăt aceasta prin modul în care a fost condus atunci când a trecut spre ceilalți. A fost mământat la Țelea, lângă Corunul lui Horea, cu funerarii naționale atât de mari și cu prezența atâtor români, încât autoritățile maghiare de la data au fost deosebit de îngrijorate. La ceremonial au participat între alții foștii camarazi de arme a lui Iancu, prefect subtribului, care supraviețuiseră timpului și persecuțiilor autorităților austriece. Accente Sever, Simon Balma, Mihai Andreica, Nicolae Orteș, Clemente Ardean. Orhotul a fost cântat de 36 de preoți, cu mitropoliții,
Cățeanu și Balint. O coloană uriașă de oameni a condus cortejul funerar de la Baia de Friș la Serea, întinzându-se pe câțiva kilometri. 36 de preoți s-au fugit de mormântare. A doua zi, după mormântare, la preotul ortodox de la Țelea s-au prezentat doi moți care au întrebat cât costă înmormântarea. Aflând suma, au plătit pe loc cheltuielile de înmormântare, după care au plecat fără să spună niciun cuvânt. Ei nu au vrut ca moțul lor să fie înmormântat în cheltuiala unui stat străin care îl dușmănise și îl persecutase. Avram Iancu a deschis calea spre deșteptarea națională, faptele sale, rămânând înscrise în conștiința poporului român, pregătind calea spre Marea Unire, cea care a dat stăpână în 1918. A lăsat câteva, zicem așa, citate și aforisme care au învins timpul. Să citesc doar două. Nu cu argumente filozofice și umanitare se combate tirania, ci cu lancea ca hore. Și al doilea, nu m-am luptat pentru cruci și favori, ci doar pentru eliberarea națiunii mele. Vă mulțumesc și... Mulțumim, domnule președinte, pentru aceste informații. Evite și bine în același timp. Îmi îngăduie să citez tot din academicianul Ioan Aurel Popa, președintele Academiei Române. Avram Iancu a fost un om cu o minte cât pentru trei oameni. Nu a murit nebun. A murit bolnav de doruri și griji pentru neamul lui. Cine spune astfel este irresponsabil, am încheiat citatul. Nu întâmplător am apelat acest citat pentru că se leagă de conferința domnului academician Ioan Borovan. Vă așteptăm la microfon. La președinția voastră, domnule președinte al Filiale Timișoara Academiei Române, domnule academician Otiman, președinte de onoare al Filialei Timișoara Academiei Române, distinși membri Academiei, practicernici părinți, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Sunt emoționat să vin în fața domnilor voastre cu o conferință despre aspecte controversate ceea ce privește pe omul național, dar în spiritul deontologiei profesionale, noi istoricii trebuie să abordăm și să adresăm și subiecte care poate par incomode contemporanilor și subiecte controversate, pentru că fără a pune în discuție aceste aspecte controversate, contradicțiile, nu putem aspira la progresul științei pe care ne străduim să o slujim. Apoi, sunt bucuros că are loc această manifestare acum și aici. Academia Română este, după știința mea, prima instituție a statului român care a luat foarte serios problema organizării de manifestări științifice, de a tipări volume de documente, de interpretări, monografii, de a organiza expoziții. Prima dintre instituțiile statului român și tare mă tem că în acest an, cu prea multe alegeri, cum sunt preconizate, se desfășura, autoritățile politico-administrative vor trece peste bicentenar, așa cum au trecut, din păcate, destul de irresponsabile și peste centenarul, peste prima sută de ani de la Marea Unire, când disputele politice și alte orgolii au făcut ca să nu putem arăta la centenarul Marii Unire un obiectiv important pe care statul s-a fi făcut, exceptând Biserica și Catedrala Națională, care este în curs de finalizare și care rămâne peste viacuri, este
aceste timp ca o mărturie a capacității poporului român de a face ceva cu adevărat memorabil și durabil, nu putem arăta nicio autostradă finalizată, nici un pod ca și cel de la Cernavoda, Virachel Salim, nici o altă clădire pe care statul român s-o fi lăsat urmașilor la centenarul lumii. Și atunci, în acest an al bicentenarului eroului național, Academia Română și-a luat foarte în serios misiunea de a organiza ceea ce spuneam mai devreme. Mai am semnale că într-o județ sau altul au început să se pună în mișcare și nu voi desfărui să nu se crede că fac cumva lobby pentru un județ, pentru un președinte sau altul, dar într-un județ nu departe. Noastră s-au pus în mișcare. Deja ne-au trecut o conferință internațională mare, 6 proiecte care să contribuie la cinstirea, așa cum se cuvine, eroului național. Domnul președinte, domnul Academician Tudin, a schițat în cuvântul domniei sale lucruri reprezentative pentru programul. Puteți-mi voi să fac și un rezumat înainte de a prezenta conferința propriu-zisă pe care le-am pregătit-o, propunându-vă să rețineți despre Abramian trei lucruri. Unul, că el este încadrabil, așa cum s-a spus, Revoluției Democratice Europene. Avram Iancu nu este cu nimic mai prejos decât Giuseppe Mazzini, Garibaldi, Palașec și mulți alți contemporanei săi. Și nu o spune Ioan Bolovan sau Ioan Oliver Pop, a spus-o un distins istoric american, un mare istoric al secolului 20 și nu numai, Kissinger, trecut acum 3 ani, într-o lume mai bună, un mare prieten al României și un cercetător onest al trecutului. El îl încadrează într-un articol de 4 pagini și îl recomand, este tradus și în limba română, acum 30 și ceva de ani, este publicat într-un volum, un studiu admirabil despre Avram Iancu și modul în care el s-a integrat în generația europeană a revoluționarilor de 1948. Cu aceleași valori pe care le-au cultivat și contemporanii săi din toată Europa. Al doilea lucru care ar vrea să-l rețineți despre Avram Iancu, că a fost între cei mai importanți lideri politicieni pe care i-au avut românii din toate timpurile. L-aș compara cu Alexandru Ioan Cuza. A fost un lider și autoritar, pentru că vremurile impuneau să conducă cu fermitate. A fost un lider competent, pentru că pregătirea sa juridică foarte temeinică, dovedită în Cluj și practic, și ca practician și la Târgu Mureș. Apoi, buna cunoaștere a istoriei l-au făcut să ia cele mai potrivite măsuri, inclusiv acel model de organizare a munților apuseni și a armatei românilor din Transilvania după modelul roman. A fost un lider onest pentru că, așa cum a făcut și Alexandru Ioan I, când a plecat din țară după detronarea pe care a fost nevoit să o accepte, în interesul românilor și a României, și care Cuza și-a trimis la ghiotantul când a părăsit Bucureștiul la Listeria, adică la Ministerul de Finanțe, să ducă înapoi o parte din leafa pe care o încasase în începutul lunii februarie, reținându-și doar banii ce îi se cupereau pentru 11 zile lucrate, că el a fost deturnat în 11 februarie. Suntem aproape de așa să zic. La fel și Alexandru, la fel și Avram Iancu, n-a pregetat să-și pedepsească propriul tată în iarna anului 1848-49, pentru că a făcut niște gesturi lumești, să spune, într-o vreme în care aprovizionarea cu alimente, în primul rând, a zonei munților apuseni era deficitară ca urmare a blocatei pe care armatele revoluționare maghiare au făcut-o. Câți dintre liderii politico-administrative astăzi ar returna înapoi ceea ce nu se mai cuvenea, că n-au lucrat sau și-au credețit tatăl, fiul, pentru că au făcut fapte dincolo de limita, să spunem, morală, nu neapărat a legalității. Iată de ce, și văzându-i în sală pe acești tineri frumoși, probabil elevi la liceul Avram Iancu sau studenți la istorie, nu știu pe unde sunt, mă bucur că sunt prezenți aici și
pastișându-l pe Mihai Pogrămiceanu, care la înmormântarea de la Lucinoasa lui Alexandru Ioan I spunea: când vor fi români pe lume, va fi pe cer un soare, va fi puza mare lume, să fii sigur că nu moare. Pot să spun acum cu încredere în viitor, când vor fi români pe lume, când va fi pe cer un soare, al lui Ian cu mare lume, eu sunt sigur că nu moare. Dați-mi voie să trec în substanța comunicării care am pregătit-o, sigur, durează vreo 55-58, poate 60 de minute textul pe care l-am pregătit. Dar dacă îmi îngăduie domnul președinte, am să fiu mai sintetic și am să esențializez în 15 minute, dacă voi reuși să fiu în măsură să spun lucrurile. Eroul Avram Iancu, aspecte controversate și domnul director, profesor David, a anticipat, într-adevăr, cu acel citat, domnul președinte, domnul Avrădincean Ioan Aurel Pop, această problemă controversată a stării de sănătate a lui Avram Iancu, așa zisa nebunie care a fost atribuită. Este un moment în care, la bicentenar, trebuie să ne asumăm cu responsabilitate toate aspectele controversate și legătură cu Avram Iancu și contemporanii săi. Pe baza unor reevaluări, a unor noi achiziții din istoriografie și nu numai. Majoritatea istoricilor în România au ocultat de-a lungul a un secol și jumătate, de la moartea lui Avram Iancu, 1872, perioada de după Revoluție și mai ales după 1852. Respectiv, anul în care îi se atribuie primele derapaje, ca și comportament. Nu înseamnă că derapajele au și fost generate de vreo boală de natură țintă, dar derapaje de comportament au existat, cel puțin, prin prisma criteriilor în care contemporanii lui l-au văzut și i-au comentat aceste comportamente. În istoriografia românească s-au structurat în timp două puncte de vedere asupra ultimilor ani din viața lui Iancu, respectiv între 1852, momentul vizitei împăratului Franz Iosef în Apuseni, și 1872, data morții sale. Pentru cel mai mare biograf al lui Avram Iancu, istoricul Silviu Dragomir, comportamentul conducătorului nostru după 1852 se explică prin boala de natură neuropsihică cauzată de tensiunea care a trăit în timpul Revoluției, de responsabilitățile mari asumate și mai ales de tratamentul nedemn la care moții și conducătorii lor au fost supuși de austrieci după Revoluție. Potrivit lui Silviu Dragomir, atitudinea lui Iancu din timpul vizitei împăratului și întregul comportament al eroului de până la moarte sunt într-o strânsă legătură. Majoritatea istoricilor, văzând în refuzul conducătorului moților de a se întâlni cu împăratul, primele semne ale așa zisei boli psihice. Există însă numeroase semne de întrebare dacă Iancu a fost cu adevărat bolnav. Dacă acceptăm că într-adevăr a fost, trebuie să stabilim natura bolii de care a suferit. Silviu Dragomir și-a întemeiat teoria asupra maladiei lui Iancu pe mărturile unora dintre contemporanii și colaboratorii acestuia din timpul Revoluției. Ce dovezi conțin mărturile respective și cine sunt autorii lor? Mărturile se referă în general la criza declanșată în perioada arestării de la Sibiu, când Iancu a fost spălmuit de un ofițer austriac. Până atunci, din cercetările făcute de Silviu Dragomir și de alți istorici, în biografia lui Iancu nu a existat un semn ca și fost bolnav. Deși surprinde existența unor momente tensionate din viața eroului, totuși Silviu Dragomir le pune pe aceste momente tensionate pe seama tinereții, a elanului și impetuozității eroului. Silviu Dragomir n-a descoperit la înaintașii eroului mărturii privind prezența bolii și, în consecință, exclude posibilitatea transmiterii pe care genetică. Urmând explicațiile ilustrului istoric și fost președinte al Academiei Române, George Bariț, Silviu Dragomir consideră că boala s-a declanșat datorită succesiunii unor evenimente neplăcute. Maladiei i s-a asociat consumul exagerat de alcool. În măsura în care se destrăma idealul pentru care a luptat cu toată puterea sufletului său,
scrie istoricul, Iancu își pierde încetul cu încetul echilibrul vieții și se lasă robit de patima vieției. Concluzionând, fiul Dragomir nu vorbește explicit de nebunia lui Iancu, ci doar de boala pe care conducătorul Iancului, conducătorul moților, a suferit. Deși istoricul, altfel foarte onest și mare patriot, nu a pronunțat cuvântul, în lucrarea, în monografia lui Dragomir, sunt pasaje din care reiese că boala la care se făcea referire la Iancu era nebunia. Există însă și foarte multe mărturii contemporane care susțin contrarul. Cu totul inexplicabil pentru un istoric critic, cum a fost și cu Dragomir, mărturile ce negau vehement boala lui Iancu n-au fost nici măcar amintite în celebra lui monografie. Nu încercăm să-i lucidăm într-un studiu de istoria istoriografiei destinul lui Iancu între 1852 și 1872, dar nu putem să nu observăm că analiza asupra segmentului temporal amintit nu urmează metoda critică. Fiul Dragomir nu amintește punctul de vedere și argumentele celor care l-au considerat pe Iancu sănătos mental. Remarcăm apoi că majoritatea celor care l-au considerat nebun făceau parte din pătura înstărită a moților din Apuseni și din intelectualitatea românească din Transilvania. Un alt aspect interesant este că pentru prima dată ideea nebunie lui Iancu apare după refuzul acestuia de a se întâlni cu împăratul Franz Iosef în vara anului 1852. Atitudinea lui Iancu din timpul vizitei împăratului a stârnit cu siguranță nemulțumit printre moți, îndeoseb în rândul celor avuți care sperau să tragă în foloase de pe urma bunăvoinței suveranului și a prezenței lui în zonă. Remarcăm apoi că, spre deosebire de majoritatea foștilor colaboratori din Revoluție, atitudinea lui Iancu în privința avantajelor materiale propuse de imperial a fost una de refuz. El n-a acceptat niciun beneficiu din partea autorităților imperiale. A solicitat, în schimb, respectarea promisiunilor făcute moților de rând. Ne întrebăm cum priveau oare elita apusenilor și o mare parte din intelectualitatea românească din Ardeal refuzurile consecvente și repetate ale lui Iancu la ofertele făcute de autorități. Apoi, chiar familia sa l-a renegat, și nu întâmplător, pentru că am invocat la început aspectul de onestitate și a prezenței tatăl. Deci apoi, și familia l-a renegat, deoarece a refuzat oficial avantajele oferite de autorități. Sunt, iată, numeroase probleme legătură cu boala lui Iancu, cu atitudinea propriei familii, care nici măcar nu sunt pomenite de Sfântul Dragomir. Chiar și unii reprezentanții maghiară din Transilvania, care ar fi avut toate motivele să-l catalogheze nebun pe Avram Iancu, au oferit o sentință echilibrată și corectă asupra liderului român. Și citesc în acest fel pe directorul școlii normale din Zalău, profesorul Șamel Borbei, care consemna la 12 decembrie 1864, citez: Craiul munților, după ce tragedia anilor 48-49 s-a încheiat și s-a văzut înșelat și pe el și neamul său, a căzut într-o adâncă tristețe, adică melancolie. Asta îmi spune depresie. Adaug eu. Și ca să nu-și simt așa mult durerea, s-a apucat să dea vin, rachiu, orice băutură, fără alegere. Nu se poate numi încă ce-i drept nebun. Căci dacă e treaz, vorbește ca omul inteligibil, nemțește, ungurește, românește, latinește, dar vorbește puțin, așa cum a făcut-o și Revoluție. Timpul de lui permiteau să fie orator și să piardă vremea cu discursul și cu fapte și cu organizare. Cercetări recente realizate într-o manieră interdisciplinară de către un istoric și un psiholog au supus unei analize riguroase mărturile contemporane despre ultimele două decenii din viața lui Iancu. Așa cum bine subliniază autorii, în epocă, dar și astăzi, pentru majoritatea celor nepregătiți profesional în domeniul psihiatriei și psihologiei, noțiunea nebunie era cel mai adesea folosită în limbajul cotidian pentru a acoperi un spectru foarte larg de manifestări și de comportamente, însemnând, practic, orice abatere de la starea mentală, normală, de sănătate psihologică a cuiva. Desigur, această normalitate era raportată la normele sociale ale vremii.
Cercetarea scrisorilor și relatărilor referitoare la Craiul Munților a implicat și o selectare atentă a celor mai relevante dintre ele în a furniza informații utile de mersul științific. Autorii au recurs la modelul stres-vulnerabilitate propus în 1977 de către Joseph Zubin și Bonnie Spring, în tentativa lor de înțelegere a tulburărilor mentale pe care le-ar fi suferit Avram Iancu. Acest model descrie factorii care interacționează în cazul declanșării unor tulburări mentale sau emoționale. Din acest punct de vedere, considerăm că persoanele au un nivel diferențiat de vulnerabilitate, acest lucru însemnând că fiecare are șanse, mai mult sau mai puțin mari, de a dezvolta o tulburare mentală dacă se confruntă cu anumit stresor. Vulnerabilitatea unei persoane depinde de factori genetici, biologici, psihologici, cognitivi, legați de personalitate și, nu în ultimul rând, de împrejurările în care trăiește. Stresul poate fi definit, din punct de vedere clinic, ca interacțiunea dintre un stimul extern și sistemul nostru cognitiv, care solicită foarte mult resursele organismului nostru. Factorii stresori cu care s-a confruntat Iancu pot fi împărțiți cronologic în trei etape. Înainte de Revoluție, în timpul Revoluției și după Revoluție. Într-adevăr, nu doar Silviu Dragomir, dar și alți istorici care au investigat perioada pre-revoluționară, anul Revoluției și apoi situația română din Transilvania după Revoluție, au putut constata mulțimea evenimentelor și factorilor care au cauzat un stres consistent de Avram Iancu. La dezbaterile furtunoase ale Diedei Transilvaniei de la Cluj din 1847 legate de problema urbarială, la care se presupune aproape sigur că Iancu ar fi spus, nu cu argumente filozofice și umanitare pot fi convinși dușmanii libertății, ci cu lancea, unii spun, ca Orea sau cu lancea lui Orea. Sunt multe mărturii care ca lui, dar asta este important acum. Până la anii complexi, 48-49, precum și eșecul în fond pe termen scurt și mediu al programului național stabil la Braș, ca urmare a faptului că împăratul și guvernul de la Viena nu le-a satisfăcut românilor prezenți printr-o delegație impunătoare la Viena 2 ani de zile, cererile din timpul Revoluției. Autorii au concluzionat că semnele și simptomele prezentate în documentele consultate descriu anumite tulburări mentale, însă un diagnostic precis nu i se poate pune acum retrospectiv la Avram Iancu. Motivele țin de faptul că informațiile despre starea sa se întind pe mai mulți ani, în vreme ce un diagnostic precis presupune condiții precise, atât în privința simptomatologiei, cât și din perspectiva timpului necesar unei evaluări psihologice. Sursele prezintă unele comportamente dezadaptive, precum consumul de alcool și neglijența vestimentară, dar și tipare cognitive și emoționale disfuncționale, precum dispoziția depresivă, anxietatea, amărăciunea sau lipsa speranței. Firește, consumul de alcool, ceea ce este bine documentat de mărturii de vreme și în cazul lui Iancu, ca de altfel în cazul multor contemporani, alcoolismul fiind o boală vasă răspândită în Europa vremii, nu doar în spațiul românesc. Deci această foarte bine documentată, acest foarte bine documentat consum de alcool și în cazul lui Iancu, influențează comportamentele și poate prelungi ieșirea individului din depresie sau, în anumite cazuri, generează manifestări de violență verbală sau și violență fizică. Prin urmare, al mai cataloga astăzi, ca și în trecut, drept nebun pe Avram Iancu, este o mare nedreptate față de memoria unui lider exemplar și care trebuie urgent remediată din istoriografie și din conștiința publică. Cum altfel să interpretăm decât ca un gest al unui om perfect normal, lucid, și responsabil pentru soarta națiunii sale, scrisoarea pe care Avram Iancu o trimite la 23 iulie 1871, scrisoare cu semnătură olografă, ultima, se pare, ultimul înscris al lui Iancu, către redactorul gazetei de Transilvania, citez: mai săptămânile trecute, nu numai natura vegetală, ci și firea omenească îmbrăcase un dol supărăcios. Însă zei cei de sus, amândouă, vestea firme schimbă bucurie, liniștind biforele timpului. Așadar, noi, ăștia de la munți, presimțim cum avea un an mai bun de cum gândeam.
Noi am vrea ca bucuria noastră să vadeze și șesurile, prefăcând ostenerele oamenilor în grup și atunci însăși oricare națiune să poată învia și organiza cele de lipsă, națiunile cele puternice, prin cultura lor, sosind în ajutor unul altuia. Asta ar fi de dorit și la poporul român, ca și ei să se ajute unul pe altul, să poată înainta asemenea și cu celelalte națiuni. Și semnează avocat și general prefect al legiunii Aurania Celina, Abraham Ian. Este, cred, iată la un an înaintea sfârșitului tragic pe care l-a avut, o mărturie despre crezul și responsabilitatea unui om perfect normal, dar care, ca și noi toți, a trecut prin depresie. Este poate o zi, o săptămână pentru oricare dintre noi să nu suferim o depresie atunci când în familie, în dragoste, când o echipă favorită nu câștigă, când un politician sau un partid pe care suntem atașați nu învinge în alege, pentru că n-au obținut o funcție, pentru că ne-a certat șeful. Avem aproape, repet, dacă nu în fiecare zi, în fiecare săptămână, câte o depresie mai profundă sau mai ușoară, mai îndelungată sau mai scurtă. Reușim, cred, de cele mai multe ori să depășim aceste depresii. Consumul de alcool însă, sau de droguri astăzi, accelerează depresiile și pot să conducă prin depresii care pot fi depășite și tratate la ceea ce specialiști numesc polițice. În cazul Iancu, din fericire, și iată această mărturie cu un an înainte a morții, trădează un om perfect normal, responsabil, dar care, într-adevăr, în ultimii ani de viață, a trăit mult în parabolă. Iar contemporanii care nu l-au înțeles, au pus pe seama acestor vorbe, acestor parabole care le va invoca și domnul profesor Tomon în comunicarea domniei sale, au pus semne ale unei boli psihice. Adică, acuzându-l, este nebun. Complet greșit și, repet, pledoaria mea este că astăzi nu mai avem voie, nu pentru că este sărbătoare și acest an în care zic o sărbătorit pe cineva, este firesc să vorbim numai de bine. Dar este un care să fie bine și să nu greșească. Sigur, și ea a mai făcut greșeli, dar cu siguranță nebun nu a fost. Mulțumesc! Mulțumim, domnule academician, pentru aceste clarificări chiar aduse din perspectiva medicinei. Sigur că istoriografia românească are datoria ca să îndrepte aceste lucruri vis-a-vis de personalitatea lui Abraham Iancu. Dacă despre Abraham Iancu știm cât de ceva, despre Dionisie Păscuț, mai nimic. Pentru că a fost dat uitării penedrept. S-a născut în 1825 în Comuna Butei și a murit, a decedat în Ungaria în 1902. Dacă ar trebui să-i creionăm activitatea, atunci am grăit în felul următor, în sinteză, evident. Dionisie Păscuț, care a trăit o bună bucată de vreme și în făcet, a fost o personalitate complexă, un alt orizont intelectual, socotit unul dintre mari cărturare a Italiei și Banatului, care a slujit cu patriotism, credință, dar și cu comunitate științifică, ideea continuității românilor și latinității limbii române. Despre amintirile lui Dionisie Păscuț referitoare la Abraham Iancu, ne va vorbi domnul profesor doctor Dumitru Tomon. În al treia Sfințită Părinte Mitropolit, domnilor academice, distins auditoriu, vă mărturisesc că atunci când mi s-a solicitat participarea la această manifestare, mai întâi de domnul Rudaș, apoi de domnul director David,
am avut un moment de ezitare, pentru că pe de-o parte nu voiam să spun lucruri de obște cunoscute, iar pe de altă parte voiam să leg banatul de personalitatea lui Avram Iancu, pentru că, de fapt, această manifestare și multe altele care vor fi pe răm în acest an, vor fi dedicate lui Avram Iancu. Ori, la nivelul cercetării actuale, se cunosc prea puține lucruri privind legăturile lui Avram Iancu cu Banatul și cu Bănățeni. Asta nu înseamnă că nu au fost și în cele ce urmează eu vreau să dovedesc că au fost, dar ar fi putut fi de referință și pentru biografia lui Iancu, dar și pentru istoria Banatului. Și când spun acest lucru, mă refer la un episod mai puțin cunoscut, legat de sfârșitul Revoluției de la 1848-49 din Banat și Transilvania. Cunoaștem cu toții din cărțile de istorie actul de pacificare pe care l-a semnat în 2 iulie 1949 Bălcescu cu Coșul, prin care se încerca colaborarea lui Avram Iancu cu revoluționarii maghiari. Și știm și răspunsul pe care l-a dat Iancu. Și anume, neutralitate. Deci nu colaborare, nu colaborare, ci neutralitate. Ei bine, pentru că Revoluția Maghiară era în impas, trupele țariste se pregăteau să intervină pentru a o înăuși, se încearcă în 28 iulie, același an, o nouă acțiune de a se ajunge la această colaborare. Și anume, dieta de la Pesta, votată la Debrețin, votează legea despre naționalități, cunoscută în istorie, legea 8 din 1849. Conform acestei legi, li se promitea românilor dreptul de a folosi limba maternă în biserică, în școala elementară, în administrația locală și în organizarea și conducerea gărzilor naționale și, în plus, posibilitatea de a se crea o facultate de teologie ortodoxă pe lângă Universitatea din Pesta. Ei bine, guvernul maghiar îl teleagă pe părățeanul Efimie Murgu ca să meargă cu această propunere la Avram Iancu. Știm că Murgu a avut o colaborare, de fapt, de Bulța din Banat se deosebește, din mai multe motive, nu intru eu acum detaliu, cu guvernul revoluționar maghiar. Murgu pleacă imediat, după ce textul acestei legi este tradus în limba română, spre Câmpene. Se oprește la 8 august, la Lugoș. La Lugoș are loc o consfătuire, mai mult secretă, la care participă reprezentanța emigrației românești din țara românească, știm numele lui Cezar Bolia și Constantin Florescu, participă o parte din miniștrii guvernului revoluționar, participă generalul de origine poloneză Iosif Bem, cel care obținuse victorii strălucite, și Efimie Murgu. La această consfătuire, având dezlegarea și confirmământul guvernului maghiar, Iosif Bem îl numește pe Avram Iancu general al armatei maghiare. Îi mânează în acest sens o scrisoare lui Efimie Murgu, cu condiția ca Avram Iancu să vină cu trupele sale la Făget, să se reorganizeze, să se reorganizeze și împreună să stabilească direcția Dumaș. Cu
aceste două documente, scrisoarea lui Iosif Bem către Abrahameanu și legea privind naționalitățile, Murgu pleacă din Rugoș, prin Făget și ajunge la Ilia. Ei, și aici istoriografia românească se oprește mult timp, considerând că din cauza înaintării trupelor țariste, Murgu a făcut cale întoarsă. Ori, în 1968, când istoricul bănețean Ide Suciu publică Revoluția de la 1848 în Banat, dovedește prin câteva documente din arhiva fostului comitat Caraș că Murgu, însoțit de doi emisari, Ion Cosma, deputat de Bihor în Dieta Maghiară, și Constantin Florescu, se oprește într-adevăr la Ilia, dar de la Ilia primește un bilet de liberă trecere semnat de Avram Iancu, de la protococul de acolo, și ajunge în tabăra lui Iancu. Iancu a considerat că este mult prea târziu, dar în același timp și-a trimis doi tribuni cu care mult v-a discutat, iar aceștia au cerut un răgaz de 30 de zile pentru a se da răspunsul. Cele afirmate le argumentează Ide Suciu printr-un document, de fapt o mărturie aflată în procesul lui Efimie Murgu, știm că a fost condamnat mai întâi la moarte, apoi la 4 ani, și la întoarcerea de la din tabăra lui Iancu, Murgu se întâlnește cu Iosif Bem în Făget. Bem a sosit la ora 12:30. După ce s-a spălat, medicul lui îl anunță că a sosit Efimie Murgu însoțit de doi domni. Bem a cerut să fie introdus imediat. Celor trei oaspeți li s-au oferit scaune. Apoi Murgu l-a anunțat că vin chiar acum din lagărul lui Iancu. Murgu face o introducere lungă, relatând peripețiile îndurate în lagărul moților. Bem, nerăbdător, cere lui Murgu repetate rânduri să-i comunice rezultatul misiunii. Acesta îi spune că nu a vorbit cu Iancu, ci cu doi tribuni al lui. Tribunii au cerut un termen de 30 de zile pentru a-i da răspunsul la propunerea de a se alia cu forțele revoluționare maghiare. Auzim în răspunsul, Bem a bătut nervos cu picioarele în pământ, strigând: trebuie să știu că 3 zile. Lui Iancu se pare rău. Am încheiat citatul. Era târziu, pentru că deja trupele maghiare capitulase la Șiria. Armata lui Bem trece printr-un moment de mare panică în Făget. Avem mărturia preotului greco-catolic din Făget. El spune că doar o parte l-au mai urmat pe Bem în drumul spre Ardeal. Mulți soldați dezorientați au luat-o spre Lugoș, alții spre Licova, iar câteva sute au rămas în Făget, obosiți, plămâți, și au așteptat să intre armatele țariste și să se predea acestor. Acest episod dovedește că ultima încercare de colaborare dintre cele două forțe revoluționare și, de fapt, ultimul episod din epopeea lui Bem s-a consumat la noi în Banat. Un alt bănățean prin adopție, așa cum a spus și domnul director David, a fost Dionisie Păscuțiu. Foarte puțin cunoscut acum, dar o personalitate în epocă, preot și protocop greco-catolic, profesor, filolog, etnograf,
Nu întâmplător atunci când se pune problema înființării Academiei Române, ca for al tuturor românilor, indiferent de provincia istorică, Iosif Bulgan îl propune ca membru fondator în Academie pe Dionisie Păspuțiu, alături de Cipariu, Baiuțiu, Alexandru Roman, Simon Magiunta și Vicențiu Babeș. Păspuțiu a fost profesor la Gimnaziul Greco-Catolic din Blaj, apoi la Oradea. Aici preia de la Alexandru Roman conducerea Societății Culturale a Studenților de la Academia din Oradea, scoate un almanac de vreo 300 de pagini în care publică creații a tuturor românilor, la fel indiferent de regiunea geografică, inclusiv al Bolintineanu, al Alexandrin, dar ajunge în conflict cu episcopul, părăsește catedra, urmează dreptul și devine avocat. Mai întâi, din 1975 până în 82, la Buteni, locul unde el s-a născut, și apoi, din 82, timp de 20 de ani, la Făgeri. Și are posibilitatea, fiind printre ultimii, care se va întâlni la 1 august, 11 luni, 1871, 11 luni înainte de a muri Iancu, se va întâlni cu Iancu. Și sigur că și el, Păscuțu, povestește această întâlnire și Păscuțu face parte din categoria celor care, surprinși de aspectul fizic al lui Iancu și poate de multe ori de incoerență, ține că Iancu era bolnav. Că Iancu era chiar nebun. Și o să las pe Păscuțiu, care în 2 august face o vizită unui cărciumar și la un moment dat se deschide ușa și pe ușă intră un om învelit în strențe de sus până jos. Cărciumarul îi spune, am onoarea să vi prezint pe Avram Iancu. În acest moment Păscuțiu se blochează, pentru că nu le recunoscuse, cu toate că, cu 3 ani în urmă, Păscuțiu a avut inițiativa de a dedica un moment în memoria tribunului Ion Puteanu. Și în momentul în care s-a sfințit acel moment, a fost o mare adunare la care au participat foști colaboratori al lui Puteanu, iar sigur că a fost și Avram Iancu și toate privirile acolo s-au îndreptat spre Avram Iancu. Deci îl cunoștea pe Avram Iancu. De aceea, el spune că a fost atât de surprins când îl vede. Ce simțire mă cuprinde la cuvintele acestea, deci când îl prezintă, gata, la vederea nefericitului erou. Nu pot să spun, nici condeiul n-am să o descriu. Talentul meu nu e capabil să mă descurce din labirintul cugetelor ce mă cuprinseră la vederea acestui bărbat, un trecut atât de glorios și cu un prezent atât de mizerabil. Dar râul de lacrimi se făcură ochii mei și suspina adânc ieșire din sânul meu, văzând pe acela care înainte de 22 de ani a avut curajul a înfrâna pe dușmanul națiunii sale. În acel moment, el îi spune gazdei, consideră că domnul Iancu este invitatul meu și te rog să pregătești cele mai bune mâncări. Pregătirea mesei durează 2 ore, sau peste 2 ore, timp în care rămân singuri Dionisie Păspuțiu și Avram Iancu. Pentru că în epocă se considera că este nebun, Păspuțiu voia să se conducă. Și astfel poartă discuțiile, spune el, discuțiile cu
cu Avram Iacob. Conversația de înainte de amiază dură mai mult de 2 ore și durere. Mă convinsez pe deplin că Avram Iacob e nebun. Și nici speranța nu mai este ca să-și revină. Demența dânsului însă nu e furioasă, nu e cercăreață, ci mai mult blândă, lină și, dacă se poate numi, petrecăreață. Între altele, el trece toate câte verși uscate, numai cel ce le spune să fie cât de cât om responsabil. Apoi, când îi le spune, să nu râdă. De aici, el se încurajează și apoi spune câte și mai câte, fără cap și fără coadă, însă cu atâta entuziasm și convingere, când nu e cu putință a nu-l asculta și a nu-l compătimi pentru degradarea aceasta spirituală. Și apoi urmează diferite episoade. I-am cui spune, are sute de scrisori, dar una singură nu-i dă pace, că urmărește pretutindeni. Era vorba de acel memoriu pe care îl avea pregătit să-l dea împăratului Franț Iosif în 1952 și are și care, în mod paradoxal, deși el determinase schimbarea traseului împăratului ca să treacă prin zona respectivă a apuselilor, pe de-o parte, iar pe de altă parte, deși el pregătise toată această manifestare. Împăratul a fost întâmpinat de mama eroului, de tatăl eroului. Și, în final, în mod paradoxal, Iancu își amintește diferite episoade și, în final, nu-i dă acel memoriu, deși îl va purta toată viața. Când Păscuțul îi spune că nu crede și îl contrazice, el îi răspunde răstit, nu-mi vorbiți, că eu văd întotdeauna că umblă după mine, nu pot scăpa de ea, de această scrisoare, bată Dumnezeu. Un alt episod, când, deși era o noapte senină, Avram Iacu știm că își petrecea mult timp nopțile afară, nu era nicio stea pe cer. Și din senin, la un moment dat, apar o mulțime de stele, așa, și el aude un bubuit și când privește spre cer, citește, creștinătatea nu mai este. Din acel moment, sutele de stele care apar, încep să lumineze atât de tare, încât ca să nu ia foc, să nu ardă și el, trebuie să fugă din acel loc. La fel, povestea cu șarpe care avea, fiind la pescuit, mult timp ocupația de bază de liniștirea care l-a ajutat să treacă prin starea de depresie, era pescuit. Fiind la pescuit, el spune lui Păscuțiu, la un moment dat, pe un șarpe care avea o coroană pe cap și un diamant mare. Încearcă să-i ia diamantul, șarpele se joacă cu el, vasa apropie, vasă îndepărtează și, la un moment dat, dispare și șarpele și diamantul. Bun. Sunt multe alte lucruri povestite și care îl fac pe Dionisie Păscuțu să tragă, așa cum spunea și domnul academician, acea concluzie eronată, că Avram Iacu este nebun și chiar imediat pierdut. Oricum întâlnirea remarchează pe Păscuțu, el își pune întrebarea de ce a ajuns așa și ce putem face noi. Și ia inițiativa ca să se adune bani, să-i cumpere lui Iacu o casă la Buteni, o casă la Timpeni, sau măcar să-i închirieze în spitalul nou închiriat, în nou făcut, un salon în Gura Homs, pentru ca să nu mai doarmă afară.
face un apel către inteligența română din Ardeal, spunându-le că dacă nu se vor mobiliza, istoria nu o să ierte și nu o să ierte nici nepoții și strănepoții lor pentru această ingratitudine. Din păcate, știm ce s-a întâmplat, la 11 luni, i-am cumpărat. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule profesor, pentru aceste venite informații pe care le-ați adus în atenție. Mă gândeam în timp ce vorbeați noastră ce departe suntem de istoria adevărată, dar mai cu seama de istoria completă. Acum urmează să vizualizăm filmul pe care l-am anunțat, Avram Iancu, împotriva Imperiului. Înainte de a se derula pelicula, vreau să fac câteva precizări. 1. Filmul s-a realizat în bună parte după cartea academicianului Silviu Dragomir cu titlul Avram Iancu, o viață de eroi. 2. Filmul nu este nici documentar și nici artistic 100%. Este o specie de mito pe care producătorii au numit-o după o dramă. 3. Filmul a fost generat de 3 consultanți științifici, profesori cu reputație de la Universitatea din Oradea, pe care îi și numesc profesorul universitar dr. Mihai Tecur, profesorul universitar dr. abilitat Sorin Cipoș și lectorul universitar dr. Radu Românașu. 4. Producătorii au oferit difuzarea acestui film cu titlu gratuit în exclusivitate, repet, în exclusivitate pentru Federația Națională a Academiei Române, la pentru care le mulțumim cu toate prețurile. Și ultima precizare, după ce vizualizăm filmul, avem la dispoziție un spațiu rezonabil pentru discuții, pentru completări, pentru vizualizare. Dați-mi voie să adresez o lumină în altea sfințitului Ioan, dacă e posibil, ca să se declare acest personaj tragic și măreț al istoriei noastre, unul dintre sfinții neamului. Sebe. Să vă spun eu mai mult, că ne mai vedem.
Sărbătoarea mea. Ce vă apucă de ați apărut atât de aici? Ea, mamă, a fost prăpăd. Ui, mame, tot ce bine că ești viu. Mamă, în principiu, tată, David, cum de te-au lăsat să vii aici? Eu tăiat, mamă. Tatăl tău era la câmp. De acolo l-a luat pot de zânt. Pe tatăl meu l-a luat din curte, de sub ochii mei, mamă. Ce l-a dus, l-a pușcat. Te-ai gropat? De cine să grop, mamă? De cine să grop? Că l-a dat foc și nu pot să vedem cum ard. Mai întrebă. Mamă, eu trebuie să mă țin după ei. Și eu? Până la tușa. În gât. Septembrie 1848, Avram Iancu cu prefecții săi, comandanții legiunilor, se retrag în cetatea de piatră a munților Apuseni, care iată în aceste condiții devin cetatea militară a moților conduși de Avram Iancu. Urcați unul, păi cine s-a leagă? Calul, dar ți-i zise? No. Pentru că nu poate și ungur, mă. Avrămuță, dar cu tine și aia. Nu trebuie să știu că de 3 ani, păi... Păi eu am dragos. Și trebuia să-mi lasă mă cu șer de dușa mei. Albanii intrat în apărut în țara asta. Și... Uite! Hotmonii intrat în abunciu încălcat armistițul. Armistițiul a căzut. Albanii ei n-au vrut. Nu. Nu știm că ți-au murit nevinovață, n-au vrut. Dar Crăișorul nu lasă lucrurile așa. Hotmonii o să vedeți socoteală. Ați auzit și voi, nu? Lucrurile nu seară de prea fericite pentru eroul nostru. Ioan Budeanu, pentru Dobra, Vasile Moldovan, Mihai Andreica, Nicolae Bernescu, au fost toți arestați. Hadvani a intrat în avrânt cu gândul să pună mâna pe Avram Iancu. Iar acum Crăișorul trebuie să asculte șoapta Domnului. Măi, voi sunteți umuri. Uite care e situația. Eu m-aș putea jura că am mai trăit odată, dar n-am înțeles cum trebuie atunci. De fapt, cred că știu pe cineva care v-ar putea spune mai exact ce și cum. Providența a făcut ca în ultimă instanță Avram Iancu să fie anunțat de acest atac, fiindcă și moții, crezând în cuvintele deputatului român Dragoș despre existența armistițiului, au lăsat, cum se spune în limbaj popular, garda jos, crezând că nu va avea loc niciun o intervenție militară prin surprindere. Puteai fi de partea noastră. Dacă doar te-ai văzut și ai scris ce trăim noi. Te-ai șezat la zonă la mes. Eu credeam că tu ești om cu judecată. Eu credeam că tu înțelegi că noi trebuie să fim împreună. Șocul a fost foarte mare printre conducătorii revoluționari prezenți la discuțiile de la Brud.
Avrameancu a reușit în ultima instanță să iasă din Abrud, după ce trupele maghiare au blocat întregul oraș. Alți conducători politici, cum a fost Petru Dobra și Ion Buteanu, au crezut că este o întâmplare, este o greșeală, s-au predat de bunăvoie. Au avut loc în Abrud încercări ale lui Avrameancu de a forța armata condusă de Hatvani să părăsească Abrudul, au reușit să-i scoată din Abrud cu o foarte mare, să zicem, implicare și vitejie din partea moților prezenți la eliberarea Abrudului. Adiată, mai mult rătucat. Nu-i orță, e tu. Sper că-ți clar. Că nimeni nu capitulează. Nu? Acor ce chidă chirdeșă, ești neînțigă. În zilele următoare, Hovani a revenit, a încercat din nou să cucerească Abrudul. În paralel, Dragoș a încercat să îl convingă pe Avrameancu că a fost doar o greșeală, fiindcă Hovani a acționat fără să aibă mandat din partea conducătorului Revoluției Maghiare, Coșut. Avrameancu n-a mai crezut în aceste cuvinte. Az 5-7-es nagyvárat! Az 5-7-es kaszárnya visszavonul Kolozsvárról Budapestre!